La mulți ani cu prilejul Zilei Familiei. Pentru noi familia este cel mai frumos lucru din lume, că suntem împreună și mereu ne dăm dragoste de la unul la celălalt. Bine e la noi acasă. Nu e lume mai frumoasă cum e cuibul părintesc, unde eu trăiesc și cresc. Tată, mama și bunici, eu și frățiorii mici, toți aici suntem uniți, bucuroși și fericiți. Casa mea și în somn o știu, orice colț pot să le scriu. Când pășesc pe al casei prag, tot ce văd în ea mi trag. Parcă dintr-un bas vrăjit, toți îmi spun, bine ai venit! Iar acum voi avea o surpriză pentru voi. Nărica, ești gata?